Salutare tuturor, eu sunt Cosminel Roșu și bine am găsit la un nou episod. Sunt la grătar pe malul Moldova, sunt în apă, nu știu dacă puteți vedea. Sunt în apă și am zis să mergem să ne plimbăm. Sunt cu vară mea aici. A? Păi da, ai zis că vrei numai tu. Așa? Suntem la grătar de ziua mea. Și abia mă mișc prin apă. Are... apa e mică, dar e caldă și presiunea mare. Și tot ce pot zic este că e super șmecher aici, nu știu, mă distrez încă nici bine n-am început grătarul, nici nu-i gata. Și eu deja fac chestia asta. Deci e mică apa, bă, eu mă duc în... E mai mare mai încolo? Nu? Tot așa? Eu nu mai pot să merg. Doar pădure aici în spate. Bă! Așa? Deci ce priveliște, e doar o pădure aici, așa. Pe partea la fel. Stau în apă. Puteți zeni care sunteți din câmpul, nu? Mă, bă, da, ce fain. A, mi-a intrat ceva în picior. Mă înțeapă, mă doare. Pietre, pula mea. Ce să faci? Nu, stai. Să mă descalț imediat. Măcar dacă filma era ce. Ce fain are. Hai să... Cum filmează, na? Bine, ce să faci și tu? Ok, hai să mergem până mai încolo, uite, până la pietrele alea mari de acolo. Dar nu? A, da, dacă mă întrebați, da, cu Adidas. Nu pot să filmez Adidas și... Așa. Zaraca sunt încălțat. Bă! Era să ia frân. Ia aici e mai adânc, oare? Bă, dar e mai puternic aici. Hai aici un pic să stai. Hai, stai un pic în fața mea. Ce fain. Ce mare e. O, ce fain. Bă, nu mă pot mișca. Dacă e mai adânc aici apa, nu știu. Și am postat un episod cu invazia de zombi. Mamă, ce mare aici. Te-am. Nu până la alea! Și aici, bă, că nu văd pe unde calc. Vreau să pic. Ce-ți pasa în telefon? Pare rău dacă nu se vine nimic, dar mă chinui să trec într-o apă destul de adâncă. Este foarte mare. Ok. Ce? Să continuăm drumul. Meția!